Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vă salut de sus din Poiana Brașov. Ia uitați ce frumos se vede Brașovul acolo. Și o să ne dăm la vale pe traseele din Poiana până în Brașov. Dar astăzi nu o să mă dau cu bicicleta mea, o să mă dau cu o bicicletă electrică cu Specialized Levo. Iată, le mulțumesc celor de la e-Bike Tours Brașov pentru că astăzi mi-au dat bicicleta asta și am urcat până aici, până la lacul ăsta din Poiana cu bicicletele electrice pentru că astăzi nu merge telecabina, din păcate. Și am urcat până aici, iar acum o să ne dăm pe trasee, o să ne dăm pe mai multe astăzi, dar prima dată o să-i dăm pe Crucuri. Am înțeles că este unul dintre cele mai drăguțe trasee și cel mai lung, te duce până în Brașov. Eu nu cred că am fost niciodată pe el până acum, dar astăzi o să mergem și abia aștept, așa că hai să dăm drumul la clip. Gata, am pornit! Ne dăm la vale. Acum avem o bucată de transfer, Ok. pe care niște coborâri scurte combinate cu rădăcini pe off-chamber. Dar mai avem o urcare scurtă de vreo 10 metri la partea brută și după aia tot la vale. Ok. Lucian este ghidul meu astăzi și noroc cu el, pentru că altfel nu mă descurc să mă dau pe traseele din Poiana în Brașov, mereu le încurc, nu știu pe unde sunt, dar el mă va duce azi pe unde trebuie. Așa că dacă vreți și voi să mergeți cu ei, cu e-bike-urile, dați-le un mesaj și se rezolvă. Vorbiți cu Lucian. Bun, să schimbăm vitezele, zic. Opa. Hai că am urcat. Nu cred că am luat-o. Nu cred că am luat cea mai bună linie, dar a funcționat. Opa! Penelopa! Iu! Îmi plac foarte mult bicicletele electrice pentru că stau foarte bine plantate pe sol datorită greutății. Și, opa, oricum, Specialized-ul este mai ușor decât alte biciclete electrice. N-am luat-o bine, dar a mers. Și pot să manevrez destul de ușor. Trece super ușor peste rădăcini. Mamma mia! Iu!
ca să mi-o iau. Da, e ok. Mamă! Cred că aia a fost cea mai horror coborâre pe care am făcut-o până acum. Sincer. Dăm drumul la frâne. Nu știu, iau pe aici. Hai, că am luat-o bine. Lucian alege liniile mai grele. Nu prea pot să mă iau după el. Mamă, dar chiar e destul de lung. Zic, băi, dar nu se mai termină. Nu suntem la jumate. Serios? Da. Mamă. Și ce îmi place cel mai mult e că are porțiuni. Porțiunea de off-camber cu rădăcini prin pădure. Da. Pac, s-a terminat. Porțiunea de bolovăniș, șerpuit. După aia se Tehnic, apoi mai flowy, da. Da, e foarte Are de toate. cu de toate. Chiar traseul ăsta are de toate. Și părți tehnice, și părți mai flowy, și rădăcini, și pietre, și tot ce vrei. Bine, mai mult tehnic, din punctul meu de vedere, decât flowy. Bun, am ajuns în poiana lui Ștehil, de unde încep alte trasee și acum o să dăm pe bazine cu V3. Două trasee așa frumoase până jos la pietrele lui Solomon. Hai să vedem cum sunt traseele astea. Probabil o să fie mai ușoare decât grupuri. Am înțeles că sunt mai flowy așa. Umpa, lumpa. Hop, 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 hop. Wow, i-am dat. Pe bazine ai varianta care vine de acolo și aici se sparge în două. Stânga-dreapta, asta e la clasic, asta e la mai nou. Mergem pe ăsta mai nou până la un moment dat unde schimbăm între ele. Deci nu mi-am închipuit niciodată, adică știam că sunt multe trasee pe aici din Poiana în Brașov, dar nu mi-am închipuit niciodată câte variante sunt. Mamma mia! Oba, ce era să-mi iau! Iu! Woohoo!
Montana! Woo! Hop, hop, hop! Asta seamănă cu canale pe aici. Da. Dreapta este traseul Bazinele, cel clasic, și noi mergem pe V3, că este unul nou, pentru că nu era. Știe Lucian pe unde să ne ducă. Hop! Uai! Ce prost am luat-o, ești nebun! Uite pietrele alea. Hop! Pe unde iau? Adică mă opresc. Hop. Hop, hop, hop. Oh, ah. Oh, wow. Hai de capul meu! Ce tare! Mi-a plăcut asta. Acum urcăm spre traseul de Triunghiul Galben și de acolo o să ne dăm la vale. Noroc cu electricele, că una, altfel muream. Gata, pornim pe traseul Triunghiul Galben. Hai să vedem cum este și ăsta. Mult bolovănici de ăsta momentan. Ce nu-mi plac mie rădăcinile astea off-cam, bă. Lăsăm frânele în pace. Mamă, ce bolovăniși! Ciocanală cu rădăcini. Opa! Mamă! Era să mi se lovească pedala de o rădăcină. Dar am zis că mor. Aici un pic mai de flow, așa. Nu este atât de tehnic. Partea asta din Triunghiul Galben. Hop! Până aici a fost. Acum iar rădăcini, pietre. Opa! Ia uitați ce priveliște. Wow! Bun, am venit pe traseul Canale. Eu l-am mai dat o singură dată. Și este foarte mișto. Este destul de flowy. Sper că acum să fie mai bine decât atunci. Pentru că atunci a fost prima dată și na. Până te obișnuiești cu traseul.
Aici e un drop. Iu! Nu știu pe unde o iau. Hop, hop, hop. You. Bun, hai că am mai urcat puțin și acum o să dăm traseul Valea cu apă. Am tot auzit de el, dar sigur nu l-am dat până acum. Iar apoi probabil o să-i dăm pe iepure, care am înțeles că e așa mai flowy ca de final. Pentru că oricum încet încep să obosesc. Ne-am dat azi toată ziua foarte mișto. Și da, hai să vedem ultimele două trasee. Hai să vedem cum este și traseul ăsta, Valea cu apă. Mamă, multe rădăcini. Mamă, câte rădăcini. Dude. Hopa! Da. Hopa! Mamă! Uai, ce prost am luat-o, cred. Bun, și am intrat pe traseul Iepure. Boing, boing. Hai să vedem. Luciana a spus că este mai flowy. De asta aveam nevoie așa ca de final. Deja picioarele mele și mâinile cam plâng. Bine, nu atât de rău pe cât aș fi crezut. Dar sunt obosită, așa că merge bine. Așa și un mic jump. Merge bine un traseu un pic mai ușor. Hop, hop, hop. Uai! Eu oricum îi dau de cu grijă traseele astea pentru că nu le cunosc și na, e altceva când cunoști traseul și altceva când nu cunoști traseul, dar mamă, ce m-am speriat de off-camber-ul ăla. Oricum se vede că momentan este mai ușurel pentru că vorbesc. Când este un traseu greu, mă concentrez foarte mult la traseu și uit să mai vorbesc cu voi, așa că acum nu o să tot îmi auziți vocea, probabil, din fericire sau din păcate.
pe aici. Eu dă drumul la frâne, o puțin așa mai lină, un pic de urcare. I-am dat pe turbo, mai am 2 liniuțe de baterie, dar pentru că este ultimul traseu, sigur o să mă țină până jos. Dacă în cazul în care mai este de urcat, am baterie, așa că o să las pe turbo. Și din nou la vale. Wow, ce pante drăguțe! Oba! Am luat piciorul de pe pedală, că era bine. Doamne, ce era să mă frâng acolo. Mi-a plăcut Specialized-ul ăsta azi. S-a comportat foarte bine, mi se pare că s-a puțin mănușă. Eu am mai testat un Specialized Levo, dacă era mărimea M, ăsta este S și simte foarte, foarte bine. Îmi place că nici nu este foarte greu. Și chiar m-am descurcat bine astăzi cu el. Hai că am ajuns și acasă. Foarte mișto traseele de astăzi. Pentru mine majoritatea au fost o noutate. Practic eu doar pe canale mai fusesem o singură dată, dar în rest totul a fost nou și dacă ar fi să aleg, cel mai mult mi-a plăcut, de fapt au fost 3 care mi-au plăcut foarte mult, canale, bazine și iepure, pentru că au fost așa mai flowy și mie întotdeauna mi-au plăcut traseele mai flowy, unde dai drumul la frâne, dar și crucuri foarte interesant, un pic lung, un pic greuț pe anumite porțiuni, dar foarte diversificat, foarte, foarte interesant, mi-a plăcut și dacă vreți și voi o astfel de experiență, nu ezitați să-i contactați pe băieții de la E-Bike Tours Brașov. Îi găsiți pe backcountryromania.ro, așa îi găsiți și pe Facebook și pe Instagram. Și ei fac ture atât în jurul Brașovului, dar și în țară, cât și în afara țării, ceea ce mi se pare foarte mișto, așa că recomand. Sper că v-a plăcut videoul ăsta. Eu mă duc să mă culc pentru că mor de somn, așa că ne vedem data viitoare. Stay active! Pa!